dimineața, lume. Doar ce m-am trezit, am făcut baie. Că trebuie să merg până în Himberg. Of, Doamne. Ciurâtii când te trezește lumea că trebuie să mergi să lași să iei. Când azi trebuia să fiu liber să fac curat, în fine. Da, ne vedem astăzi. Vedem ce facem. Azi este sâmbătă. Nu știu ce zi la voi. Trebuie să fac mâncare, trebuie să aranjăm pe ei, să fac curat în mașină. În mașini, să fac curat în casă, să mergem la antrenamente și să edităm. Imediat trece timpul, nu știu cum trece timpul la voi, dar imediat trece la mine. Să aveți o zi frumoasă și toate cele bune vă doresc. Vă pup și vă iubesc. Nu știu cum vă simțiți voi când conduceți, dar văd că dimineața când te trezești să conduci așa vreo 100 de kilometri minus plus, nu știu, în liniște, așa e fain, liniștitor. Noi oamenii avem nevoie de liniște, avem nevoie foarte multă liniște și pace și ne-o găsim foarte greu. Asta este. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying. Am ajuns acasă, propun să fac micul dejun și da, îmi punem să facem apă, să fac curat clar alături de voi. Haideți să vă ajutați și pe mine. Da, am fost Himberg, am lăsat mașina, am luat omul și am plecat înapoi către casă. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to. După ce am făcut curat, mă pregătesc să merg la sală și să-i dăm bătaie. Da. Mergem să rupem antrenamentele, ca de obicei.
Cam aici suntem aproape gata. Mergem acasă. Ca de obicei, poate ieșim undeva sâmbătă, să ne plimbăm. Vedem. Dar cel mai bine este să mergeți acasă, să vă recreați, să vă gândiți, să vă puneți pe picioare, să faceți o schimbare. Asta trebuie să facem toți. Nu doar voi și eu, dar rândul nostru trebuie să facem o schimbare. Da. Ne vedem. Hai. Încolo. Am 50 în clasă, frate. Mai avem de lucrat, de zona asta, aici, umărul, trapezul. Da. Clip my angel wings, I told the devil. După ce s-a dus jumătate de zi, mergem acasă. Uai, ce bine a fost antrenamentul, mă, oamenilor, mă. Întotdeauna. Când bag piept, când fac piept sau picioare, pentru mine este ceva wow. Nu știu ce antrenamente sau ce grupă musculară faceți voi mai mult. Eu oricum fac picioare cel mai mult și cel mai mult. Dar așa, în mare parte, le fac pe toate. Și ador fiecare parte. Da. Haideți să-i dăm bătaie, să facem o schimbare în viața noastră și toate cele bune. Vă pup și vă iubesc. Salutare, lume! Am mâncat, m-am uitat la serial, mi-a rămas pe aici mâncare. Da? Serialul, nu vreau să dau nume, dar e tare amuzant. Este vorba de Celentano. Restul, presupun că știți. Cred că e cel mai fain serial românesc. Bestial. O să merg să spăl mașina după ce mă odihnesc puțin. Vedem ce facem. Și ne vedem. Salutare, lume! Ne-am plimbat puțin. Am venit să vedem Cremsul. Da, am venit să văd de fapt. În fine, aici Copârșău. M-am intrat ăsta de paci. Da, ajunge pe astăzi, mergem acasă și vedem cu ce ne mai ocupăm. Ne vedem mai târziu.